Pentru că m-ați nebunit, pentru că m-ați căpiat, pentru că ați vrut să-mi tăiați cioaca. Astăzi facem videoclipul de 1 milion de abonați. Știu că a durat de 10 ori mai mult decât ar fi trebuit, probabil chiar de mai bine de 10 ori, dar tocmai astăzi mi-am făcut timp, tocmai astăzi s-au aliniat astrele pe cerul care nu are nicio stea. Și astăzi mergem să facem acest videoclip. Trebuie să curățăm un pic mașina, pentru că iau și pe aici pahare de la make-up aruncate peste tot, să-mi bag piciorul. Hai să facem un pic de curățenie repede. Și și lui Sebi vine cu noi să ne ajute. Hai da, Sebi, și merge să luăm și pe domnul Bercea repede. Hai să curățăm mașina, să scoate toate sticlele și toate astea care trebuie să le aruncăm la gunoi. Vezi, l-am luat și pe Robică și pe Sebi. Mergem să dăm un jet rapid pe mașini. Bercea a luat înainte pentru că are mașină mai rapidă, vă dați seama, și n-am putut să țin pasul cu el. Dăm repede un jet la mașină într-un pecor aici, care am văzut că are o grămadă de spălători în puii mei. Cred că lumea vine mai degrabă să spele mașina acolo decât să alimenteze. Dăm repede un jet și după aia fugim. E și Ioan Cepuroi, dar s-a dus acolo după mașina aia, s-a dus să se uită la japonezele alea de acolo, se uită în geam la ele, dar nu mai vedeți că plecă. Mersi. Ce să ăștia, grăsule? Bă, ia ține-mă și pe asta. Deci cu M3, bă? Să te văd. Bă, nu știu cum se folosește asta. Băi, perie cu detergent. Nu, bă, e doar... Ia să vedem. Hai să vedem. Băgăm asta aici. Perie cu detergent cu apă caldă. Păi, dar unde e peria, bă? Bă, deja a început. Ia. Ce asta? Haide, Lectorica, haide. Bă, nu. Bă, păi și detergent unde? Păi, uite-l, uite. Ce a făcut și Andrei? O stricări. Mai pe el. Hai, lasă mă grăbesc. Da, văzui. Câte secunde mai am? 70. Ia uite-ți aici și mai un minut, bă, stai liniștit. Păi da, bă, da. Da, ce? O să mă fac cu altceva. Cu ce? Cum e? Asta e spălarea cu detergent. Unule. Asta am făcut. În partea aia altă era ala cu peria. Am ajuns aici. Am pregătit deja una dintre camere pe mașina lui Bercea. Parcarea, din păcate, are decât 200 de metri. Unde? GoPro e mașină. Trebuie să-l ducem la final, știu. Trimite un prost acolo. Păi de ce, bă, că-l ducem cu mașina atunci de bubul acolo? Da, mă, că până ajunge, hai Sebi, hai, ia-l și putea acolo și mă, lasă-l, mă, ce ai cu el, hai să punem și camera asta pe mașină. Un înger dau flăcări, am benzina în sânge 4, discuri de frână din rai. Avem mașini să ne aducă din rai. 2 motoare să cânte cu mine 400 de cai pe turbine. Da. Ia-ți, cum vă faci? Cum vă faci? Cum vă faci? Hai, bă, că muri asta, bă! Stai să dea mai în dreapta, da? Stai așa. Vă fac așa, băi, ia-te. 1, 2, 3 și... La și, deci la și. Da, mă. 1, 2, bă, uite-te la tine. 1, 2, 3 și cu las mâine jos. Da, mă, da. Hai, du-te și mai în dreapta. Aia, bă, să mă geamă. Uite geamul. Am emoții, băieți. Am emoții. 1, 2, 3. Se păcate, cred că prima a fost cam... Nu e, bă, a mea ambreiajul nu o face ca toți dragii când plec cu ea. De ce faci motive? Hai! Hai încă o dată! Încă o dată!
2 din 3! 2 din 3, hai! Dă-te pe gaz! Du-te, mă, de repede! 2 din 3, auzi! 2 din 3? Am uitat controlele activate. Gata! N-am ce să-i fac! Am un lag în accelerație, dar plecă și mai devreme ca mine oricum. Hai, nu suntem